Se spune că în satul Măguri, la poalele apusenilor, există o potecă pe care nu e bine să calci singur, mai ales pe ceață. Oamenii îi spun, în șoaptă, drumul fără stăpân, pentru că acolo apar, din când în când, urme pe care nimeni nu le poate lega de vreun om sau de vreun animal. Povestea pe care urmează să o auzi a început cu mulți ani în urmă, cu un pădurar bătrân și o serie de semne pe care pădurea le-a lăsat ca un avertisment. Dar nu s-a terminat atunci. Se spune că, odată ce ai văzut urmele, pădurea te ține minte. Andrei Tudor își pusese rucsacul pe umăr și cobora din autobuzul vechi, care scârția la fiecare metru. Aerul rece i-a lovit fața, iar mirosul de fum de lemne i-a năvălit în nări. Nu mai fusese în Măguri de aproape 10 ani. Ai ajuns, băiete, spuse șoferul, sprijinit în ușa autobuzului. La Măguri nu vine nimeni din greșeală. Andrei zâmbă scurt, trase aer în piept și privi spre casele risipite pe dealuri. Venise pentru înmormântarea bunicului său, Vasile Tudor, pădurarul satului. Omul care, de când era mic, îi spusese povești despre Codru, dar niciodată pe aceea pe care satul o șușotea pe la colțuri, povestea urmelor. Până la casa bunicului era de mers vreo 10 minute pe jos. Drumul sătesc era plin de noroaie înghețate, iar cerul se lăsa încet peste acoperișurile de tablă. Când a intrat în curte, ușa casei era întredeschisă. Înăuntru, câteva vecine se ocupau de cele trebuincioase, iar pe masă, lângă sobă, era un caiet vechi, cu coperți de piele scoroieită. Tu ești Andrei? Nepotul lui Vasile? Întrebă o femeie cu batic negru. Da, eu sunt. Bine ai venit. A zis bunicul tău să-ți dăm ție caietul ăsta, dacă nu mai apucă. S-o dus repede, săracul. Andrei se apropie de masă. Pe copertă, scris cu litere tremurate. Urmele care nu aparțin nimănui. Să nu uiți, Andrei. Inima i-a tresărit. Ce e asta? Întrebă el, mai mult pentru sine. Povestea lui, zise femeia. Aia pe care nu v-a spus-o niciodată. Citești tu, da, ai grijă. Sunt lucruri cu care nu-i de glumit. În noaptea de după mormântare, Andrei stătea singur în casa bunicului. Vântul lovea oblonul, soba trosnea încet, iar afară, codrul se ridica negru peste sat. A deschis caietul. Prima pagină era scrisă apăsat. Dacă cineva citește rândurile astea, să știe că pădurea vede. Și pădurea ține minte. Nu am spus nimănui tot ce am văzut în toamna lui 89. Nici măcar nepotului meu. Dar acum nu mai am timp. Andrei a înghițit în sec și a continuat să citească. Vocea bunicului parcă îi răsuna în minte, amestecată cu huruitul vântului din coș. Era o dimineață cu ceață groasă, cum n-am mai văzut. Pădurea era tăcută, ca și când ar fi ascultat ceva. Atunci am văzut urmele. Eram pe poteca ce duce spre izvorul de sus. Pământul era umed, iar noroiul ținea bine amprenta. La început am crezut că sunt de la vreun om desculț, doar că erau prea mari și prea regulate. Fiecare urmă avea forma unui picior omenesc, dar lățimea era mai mare, iar distanța dintre pași nenaturală. Ca și cum cel care mersese pe acolo ar fi avut picioare de 2 ori mai lungi decât ale noastre. M-am oprit, am aprins lanterna și m-am uitat mai bine. Nu erau urme de animal, nu urme de urs, nu de lup, nu de mistreț. Erau altceva. Urmele duceau dinspre marginea pădurii spre interior, împotriva a tot ceea ce mergea altfel. Și mai era ceva. Nu exista nicio urmă de întoarcere. Parcă ceva intrase în pădure și nu mai ieșise. Andrei își ridică puțin privirea din caiet. Afară se auzea vântul trecând printre brazii. Îi trecu un fior. A continuat. Am început să le urmez. N-ai voie, ca pădurar, să lași așa ceva fără explicație. Cu fiecare pas, pădurea era mai tăcută. Nu se auzea nici măcar un cocostârc, nici un foșnet de arid. Doar pașii mei și, din când în când, murmurul abia auzit al vântului prin vârfurile brazilor. După vreo jumătate de oră, poteca s-a oprit la un stejar bătrân, cum n-am mai văzut. Tulpina lui era groasă, plină de crăpături.
Urmele se terminau chiar în fața lui. Niciun pas mai departe. Nici o urmă laterală. Ca și cum pământul se terminase acolo. Atunci am ridicat lanterna și am văzut scorbura. Andrei își imagina clar scena. Bunicul, singur, cu lanterna în mână, în fața stejarului. Scorbura nu fusese acolo cu o zi înainte, sunt sigur. Era rotuneită, neagră, adâncă. Și când am luminat în ea, am văzut pentru o clipă două puncte luminoase, ca două licurici fixați în întuneric. Aveam impresia că cineva se uită la mine dinăuntru. Lanterna a pâlpâit. M-am clătinat înapoi. Mi s-a făcut rece în ceafă. Când am deschis iar ochii, luminițele dispăruseră. Andrei a închis caietul pentru câteva clipe. I se făcuse pielea de găină. Dar povestea nu se oprise acolo. A doua zi, a coborât la cârciumă să vorbească cu oamenii din sat. Cârciuma lui Nea Sandu era, de fapt, o cameră cu 2 mese lungi și câteva bănci, dar pentru măguri era centrul universului. Când a intrat, câțiva bărbați s-au uitat la el și au dat din cap. "Ăsta-i nepotul lui Vasile," a zis cineva. "Ăla de la oraș." "Așa e," confirmă Andrei. "Am venit pentru înmormântare." "Dumnezeu să-l ierte," zise Nea Sandu, ștergând un pahar. "Și să-l țină departe de pădurea de sus." Andrei tresări. "De ce spuneți asta?" Bărbatul mai în vârstă, cu mustață stufoasă, îl privi lung. "Tu ai auzit de urme, băiete?" Andrei își mușcă buza de jos. "Am găsit ceva în caietul lui, dar nu știu cât e poveste și cât e adevăr." La masă se lăsă o tăcere apăsătoare. Unul dintre bărbați își făcu cruce discret. "Povestea e adevărată," zise Nea Sandu. "Eu eram tânăr atunci, dar țin minte. Vasile a venit la noi la cârciumă, alb la față, ca varul. Spunea că a văzut urme care duc la un copac și că din copac se uită cineva la el. Am crezut că a băut. Dar a doua zi ne-am dus cu el. Și?" întrebă Andrei. "N-am găsit nimic. Nici urme, nici scorbură. Stejarul ăla arăta normal. Numai că, de atunci, câteodată, prin ceață, oamenii mai văd urme pe potecă. Unii zic că e blestem. Alții că e ceva vechi, de dinainte de noi." Un alt bărbat interveni. "Și câteodată, după ce apar urmele, dispare câte cineva. O vacă, o capră, o dată și un om. Pe Moș Costan. L-au căutat o săptămână. N-a fost găsit nici până azi." Andrei simți că îi se usucă gura. Și nimeni nu a încercat să explice. "Poliția? Pădurea e mare. Dar a venit și poliția, și jandarmii, și ceva de la județ," zise Nea Sandu. "Au zis că Moș Costan s-a rătăcit, că urmele se de la vreun turist nebun. Noi știm altceva, că la noi nu veneau turiști pe vremea aia. Și nimeni nu merge desculț în Codru, în octombrie." Andrei tăcu. I se făcu clar că satul nu voia să sape prea adânc în poveste. Dar el nu mai era copil. Era un adult cu o minte antrenată să pună întrebări. "Vreau să văd locul," spuse el. "Poteca de sus. Stejarul." La masă se făcu iar liniște. "Nu te duce singur, băiete," zise Nea Sandu în cele din urmă. "Dacă te duci neapărat, ia-le pe Mircea cu tine." "Cine e Mircea?" "Polițistul satului. El patrulează și prin pădure. Și e singurul care, pe față, recunoaște că a văzut și el urmele." Mircea era un bărbat pe la 35 de ani, cu uniforma parcă prea curată pentru drumurile de munte. L-a așteptat pe Andrei în fața postului de poliție, cu 2 lanterne și un zâmbet obosit. "Tu ești nepotul lui Vasile, nu?" mă întrebă, strângându-i mâna. "Am auzit că vrei să vezi ipoteca." "Da. Și vreau să aflu și ce nu-mi spune satul." Mircea zâmbi amar. "Satul își vede de treabă. Când se întâmplă ceva ce nu înțelege, pune o cruce, aprinde o lumânare și merge mai departe. Hai!" Au pornit spre pădure. Cerul era plumburiu, iar o ceață subțire începea să se strecoare printre brazii. "Ai citit caietul lui Vasile?" întrebă Mircea. "Doar începutul. A scris despre niște urme și un stejar cu scorbură. Le-am văzut și eu,
zise Mircea, aproape în șoaptă. Anul trecut. Tot așa, după o ploaie de toamnă. Urme mari, de parcă un om uriaș ar fi mers desculț. În același loc spre stejarul de sus. Și exact ca la Vasile. Urmele duceau până la copac și se opreau acolo. Nici o urmă înapoi. Și, pentru o clipă, mi s-a părut că văd ceva în scoarță. Ca o gaură neagră. Dar când m-am apropiat, nu mai era nimic. M-am întors în sat și am zis că n-am văzut nimic. Pentru că ce să scriu în raport? Codrul are picioare? Andrei îl priv lung. Și totuși, acum mergi cu mine acolo. Merg pentru că știu că ai să te duci oricum, spuse Mircea. Și e mai bine să nu fie nimeni singur acolo sus. Când au ajuns la începutul potecii, ceața se îngroșase. Brazii păreau siluete negre, iar sunetele satului rămăseseră undeva în urmă, ca într-o lume diferită. De aici încolo, suntem doar noi și pădurea, zise Mircea. Ține lanterna la îndemână. După câțiva pași, Andrei s-a oprit deodată. Mircea, vezi și tu? Pe pământul umed, în fața lor, se întindea o serie de urme mari, perfect conturate. Arătau exact cum le descrisese caietul, format de picior omenesc, dar mai lung și mai lat, distanța între pași mult mai mare decât a unui om. Mircea înghiți greu. Da, au apărut iar. Andrei se aplecă și puse palma lângă una dintre urme. Capul îi se făcu cât marginea urmei. N-are cum să fie om, șopti el. Sau, dacă e, atunci nu-i om din lumea noastră, completă Mircea. Au început să meargă încet, urmând urmele. Când se opreau, pădurea părea să respire odată cu ei. Ceața se strângea în jurul tulpinilor, lăsând doar o fâșie de vizibilitate pe potecă. Simți? Întrebă Andrei la un moment dat. Ce? Parcă ne ascultă cineva. Nu ca un animal, ci ca și cum codrul are urechi. Mircea nu răspunse, dar îi strângea mai tare lanterna. După o vreme, poteca se lăți ușor și în fața lor se ridică un stejar bătrân, cu tulpina groasă și crengi contorsionate. Stejarul de sus. Urmele se opreau, din nou, exact acolo. Aici, spuse Mircea încet. De fiecare dată, aici. Andrei făcu un pas înainte. Stejarul părea să-l privească. Scoarța, plină de noduri, spunea povești vechi. Uită-te aici, zise el, ridicând lanterna. În tulpină, la nivelul pieptului, se vedea o îngroșare rotuneită, ca o cicatrice. Nu era o scorbură deschisă, dar părea că lemnul se strânsese în jurul unui gol. Ți se pare că respiră? Întrebă Andrei, cu o voce care nu-i mai aparținea. Pentru o clipă, i se păru că lemnul se umflă ușor și apoi se retrage. Mircea făcu un pas înapoi. Gata, am văzut destul pe ziua de azi, zise el. Hai să ne întoarcem. Dar Andrei nu se mișca. În spatele lor, pădurea șoptea. Un foșnet abia auzit, ca un cuvânt rostit într-o limbă veche. Vino! Andrei se întoarse brusc. Ai auzit? Ce? Vocea. Mircea clătină din cap. N-am auzit decât vântul. Hai! Andrei făcu un ultim pas spre stejar. Atinge cu vârful degetelor scoarța. Era surprinzător de caldă. În clipa aceea, un val de imagini i-a năvălit în minte. A văzut poteca, dar nu în prezent. A văzut un bărbat mai tânăr, în uniformă verde, cu o lanternă în mână. Bunicul său, Vasile. Stătea exact acolo, în fața copacului, cu aceeași privire speriată. Urmele erau la fel. Ceața la fel. Și a auzit vocea lui Vasile, clar, ca și cum ar fi vorbit lângă ureche. Nu intra. Nu te lăsa chemat. Andrei își trase brusc mâna, clătinându-se. Ce e? Întrebă Mircea. Nu știu, dar bunicul meu a fost aici. Exact aici. Și cred că pădurea își amintește. Seara, la casa bunicului, Andrei a găsit-o pe bătrâna Dochia, vecina care știa toate poveștile satului. Stătea pe scaunul de lângă sobă, cu un șal gros pe umeri și cu o privire care părea să treacă prin pereți. Am auzit că te-ai dus pe drumul fără stăpân, zise ea fără introducere. Nu-i lucru bun. M-am dus cu Mircea.
Am văzut urmele, mătușă Dochia. Și stejarul. Atunci pădurea te-o văzut și ea, suspină bătrâna. Și o să te țină minte. Andrei se așeză în fața ei. Spuneți-mi ce știți. Bunicul nu mi-a spus tot. Dochia îl privi lung, ca și cum ar fi cântărit dacă merită să audă. Înainte de Vasile, au mai fost urme pe acolo. Pe vremea străbunicilor, zise ea. Se spunea că prin partea aia locuia cel care apasă pământul. Un fel de duh sau blestem. Nu-l vede nimeni, nu-i știe chipul. Doar pașii lui rămân în urmă. Pași mai mari decât ai omului. Un fel de spirit al pădurii. Întrebă Andrei. Nu chiar. Mai degrabă, ceva care probează oamenii. Îi cheamă. Le arată urmele și vede cine are curaj să le urmeze. Cine merge până la capăt și atinge copacul, rămâne cu un semn în suflet. Unii nu se mai întorc. Alții se întorc, dar nu mai sunt la fel. Cum adică nu mai sunt la fel? Bătrâna clătină din cap. Încep să audă pădurea, să o viseze, să o simtă. Și, într-o zi, dispar singuri, fără urme de întoarcere. Sunt luați înapoi. Andrei, simți cum mi se strânge stomacul. Și bunicul meu? Bunicul tău a fost mai tare decât alții. A simțit chemarea, dar s-a oprit. Nu s-a lăsat tras înăuntru, dar tot n-a putut uita. De aia scria în caiet, ca să nu ia totul cu el în mormânt. Andrei tăcu o vreme. Mătușă Dochia, tu ai văzut vreodată urmele? Bătrâna își cobor privirea. Odată. De mult. Și mi-am jurat că nu mai calc pe drumul ăla. Da, acum e rândul tău. Fiecare generație are câte un om pe care codrul îl strigă pe nume. Andrei nu a dormit aproape deloc în noaptea aceea. Cuvintele bătrânei se amestecau cu imaginile copacului și ale urmelor. În jurul casei, vântul șuiera printre crengile goale. Pe la 3 dimineața, a auzit ceva ciudat. Un fel de bătaie ritmică, ca și cum cineva ar fi lovit încet, de 3 ori, trunchiul unui copac. Tuc, tuc, tuc. Apoi, după câteva secunde, din nou. Tuc, tuc, tuc. Andrei s-a ridicat, a tras geaca pe el și a ieșit afară. Cerul era lăptos, luna se ascundea după nori. Deasupra satului, pădurea de sus se prohila ca o umbră mai neagră. Sunetul venea dinspre codru. Te cheamă, își spuse el, sau îți închipui, dar dacă nu mergi acum, n-o să știi niciodată. Și a pornit. Poteca era albicioasă, luminată vag de cer. Andrei mergea cu telefonul în mână, lanterna aprinsă. Respirația îi ieșea în nori albi. La câțiva metri de intrarea în pădure, a văzut urmele. Erau mai clare ca ziua. Pași mari, adânci, care intrau în codru. De data asta, păreau mai recente. Ca și cum cineva tocmai trecuse pe acolo. Andrei își simți inima bătându-i în gât. Bine, zise el în șoaptă. Dacă vrei să vorbești cu mine, vorbim. Dar nu o să fug. A pornit încet, urmând urmele. Ceața se strângea în jurul lui ca o ființă vie. Sunetul bătăilor în copac încetase. Acum se auzea doar propriul său pas. După câteva minute, a simțit că nu mai e singur. Nu era un sunet clar, ci mai degrabă o presiune în aer, ca atunci când cineva stă în spatele tău și te privește. Știu că ești aici, zise Andrei. Nu știu ce ești, dar știu că nu-s primul pe care îl chemi. Când a ajuns în dreptul stejarului, urmele se opreau din nou acolo. Doar că, de data asta, în scoarță se vedea clar o scorbură neagră, adâncă, ca o gură deschisă. Dinăuntru sufla un aer ușor mai cald, cu miros de pământ ud și frunze vechi. Andrei simți cum genunchii îi se înmoaie. A ridicat lanterna și a luminat în scorbură. Pentru o clipă a văzut ceva. Nu era clar, nu era o formă concretă. Semăna cu o umbră care se mișcă invers, nu spre margini, ci spre un punct din centru. Un vârtej de întuneric. Și, din adânc, o voce care nu era voce, cât un gând străin. Tu nu ești ca ceilalți. Tu vrei să înțelegi. Andrei făcu un pas înapoi. Vreau să știu ce s-a întâmplat cu bunicul meu, șopti el. Cu Moș Costan.
cu toți ceilalți. Cine ești? Eu sunt urmele, veni răspunsul. Eu sunt ceea ce rămâne când pașii nu mai au cui aparține. Când oamenii pleacă, dar nu știu unde. Din spate, din ceață, se auzi un foșnet grăbit. Andrei! Strigă o voce. Ești nebun? Era Mircea, cu o lanternă puternică. Lumina lui, bruscă, a lovit stejarul, iar scorbura a dispărut în clipa următoare. Doar scoarța crăpată, nimic mai mult. Ce faci aici? Noaptea, singur? Îl apucă Mircea de braț. Vrei să te pierzi? Era aici, scorbură, și am auzit, începu Andrei. Nu mai spune la nimeni că ai auzit, zise Mircea dur. Ăștia din sat abia așteaptă să zică că suntem toți nebuni. Hai acasă. Când s-au întors spre sat, Andrei s-a uitat peste umăr. Pentru o clipă, i s-a părut că vede, între trunchiurile copacilor, urmele strălucind ușor, ca și cum lumina ar fi venit din interiorul lor. Dimineața, Andrei a deschis din nou caietul. Mai rămăseseră câteva pagini, scrise cu un scris din ce în ce mai tremurat. În ultima vreme, simt că pădurea mă strigă tot mai des. Îmi bate în perete noaptea, îmi apare în vise. Îmi arată urmele iar și iar. Am înțeles, prea târziu, că nu urmele aparțin cuiva. Ei aparțin pădurii. Pădurea doar le poartă în fața noastră, ca să vadă cine le urmează. Cel care apasă pământul nu e o ființă cu chip. E mai degrabă o intenție veche, a codrului, de a-și lua înapoi ce i s-a luat. Pădurea a fost tăiată, arsă, vândută. Dar uneori, noaptea, codrul se ridică și își caută oamenii. Dacă nepotul meu Andrei citește asta, vreau să știe că nu l-am chemat aici ca să-l pierd. L-am chemat ca să termine ce eu n-am avut curaj să încep. Să spună lumii că pădurea nu mai vrea să fie doar lemn și hârtie. Vrea să fie auzită când vei vedea urmele, Andrei, să nu le calci până la capăt. Uite-te, întreabă, dar nu intra în copac. Nu te lăsa să devii și tu o urmă fără stăpân. Andrei închise caietul cu mâinile tremurând. Prea târziu, bunicule, șopti el. Am fost deja acolo. Înainte să plece din sat, Andrei i-a propus lui Mircea un experiment. Vreau să punem o cameră de supraveghere ascunsă, acolo, pe drumul fără stăpân. Doar câteva nopți. Să vedem dacă surprindem ceva. Mircea a oftat. Dacă se află la județ că pun camera pentru duuri ale pădurii, îmi pierd serviciul. Nu trebuie să știe nimeni. O facem pe răspunderea mea. Dacă nu se întâmplă nimic, stergem tot. Dacă se întâmplă, avem o dovadă. Au montat camera într-un brad, orientată spre potecă, exact unde apăreau urmele de obicei. Au lăsat-o acolo 3 nopți. În a 4-a zi, au scos cardul și s-au așezat în fața laptopului lui Mircea, într-o cameră întunecată, cu draperiile trase. Primele înregistrări arătau doar pădure liniștită, ceață, câte un animal care trecea în grabă. Nimic neobișnuit. Până la ora 3 și 17 minute din noaptea a doua. Atunci au văzut cum, pe poteca pustie, din niciun loc, încep să apară urmele. Nu era niciun corp vizibil, nicio siluetă, doar pământul care se apăsa singur, ca și cum cineva invizibil ar fi pășit. Urmele se formau una câte una, înaintând spre stejar. Andrei simți cum îi se ridică părul pe brațe. Dă pauză, zise el. Dă înapoi. Mircea oprise cadrul exact în momentul în care prima urmă se adâncea în noroi. S-a uitat atent. Vezi? Zise Andrei. Nu e nicio distorsiune de imagine, niciun glitch. Doar pământul care se lasă. Au reluat. Urmele înaintau, iar camera le urmărea în tăcere. La un moment dat, în cadru a apărut o siluetă. Andrei își deschise ochii larg. Era el. Andrei, din noaptea în care mersese singur, cu telefonul în mână. Nu se poate, șopti el. Asta e de acum 2 nopți. Pe ecran, Andrei se oprea, se uita la urme, apoi își ridica lanterna spre stejar. Exact cum își amintea. Numai că, în imagine, nu era niciun stejar. În locul lui, se vedea doar o porțiune de ceață densă, în care lumina lanternei se pierdea. Și, pentru o clipă, ceva ca 2 lumini mici, palide. Apoi,
Cadrul se tăie brusc. Camera, aparent, nu mai înregistrase nimic până dimineață. S-a stricat? Întrebă Mircea. Andrei derulă secvența cadru cu cadru. În ultimul frame, înainte să se taie înregistrarea, a văzut ceva care i-a tăiat respirația. Urma pe care o filma camera era urma lui. Se vedea clar modelul tălpii bocancului său. Numai că în cadrele următoare, el nu apărea. Doar urmele. Ca și cum, în acel moment, Andrei ar fi fost acolo, dar nu complet în lumea lor. Urmele, șopti el. Poate că de asta bunicul zicea că nu aparțin nimănui. Pentru că, în momentul în care le lași, pădurea poate să te ia sau să te lase. Iar dacă te ia, rămân doar pașii. Mircea închise laptopul, transpirat. A ce facem cu înregistrarea asta? Andrei se gândi un timp. O păstrăm. Nu o arătăm oricui, dar o păstrăm. Și eu o să plec înapoi la Cluj. O să povestesc ce am trăit. O să scriu. O să înregistrez. O să fac tot ce n-ai putut tu, bunicule. S-a ridicat și a privit pe fereastră spre linia întunecată a codrului. Dar nu o să mai calc pe drumul fără stăpân singur, niciodată, adăugă el. Pădurea m-a văzut. Și acum știe cine sunt. Se spune că, după ce Andrei a plecat în oraș, a început să spună povestea la radio, pe internet, oriunde a putut. Unii au râs, alții au fost fascinați. Dar în Măguri, oamenii au observat altceva. În unele dimineți cu ceață, pe poteca de sus, apar din nou urmele. Uneori mai mari, alteori mai mici. Satul spune că acum nu mai e doar cel care apasă pământul. Acum sunt doi, codrul și cel care l-a ascultat. Iar cine merge prea curios pe drumul acela, riscă să ajungă, într-o zi, doar o urmă fără stăpân.